Bam, bam. Așteptăm Happy? Happy. Așteptăm Papi? Așteptăm să facă mâncărica. Așa, clătim asta. Și dacă îl clătim, că e gata, papa. Hai să luăm asta de aici. Așa. Vezi să nu dai jos, mami, da? Luăm asta. Cu asta, furculița. Și hai să băgăm. Una. Mami, știi ce e asta? Se spune broccoli. Questi sono i broccoli. Stai că eu vreau să pun morcovi și încă toți jos. Hai că da. Vreau să fac o variantă ca să-mi fie mai ușor. Dacă nu v-ați prins. Că e greu cu o mână, nu de alta. Așa e scurs și de apă. Bună! Aoleu, dar e greu cu o mână. Dar măcar pot să-i scurg de apă. N-am treabă. Uite așa. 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 Acum încercăm să frulăm, dar înainte să frulăm, iau un polonic să-mi e mai ușor. Pun o leacă de zeamă din ce am, așa o leacă, nu mult. Stai, mama. Ia mâna. Și acum așa. Acum facem. Să nu te sperii, mami, da? 1, 2, 3. Trebuia să bag la capacul mai mic. Asta merge și așa. Asta fiind mare și aici e doar un pic, trebuia să pun ala mai mic ca să poată să învârtă tot. Da, e ok și așa. Hai să mai punem o leacă. Ia. Bun. Ce miros. Dai, mama. El e nerăbdător, pe lângă ce e și somn.
Așa. Te-ai ars? O, da, nici nu. Și spunem așa, pe lângă brocoli, vreau la băiat să-i adaug un pic. Hai să vedem și să-i băgăm la voi. Un pic acolo. De asta spune are răbdare când punem mâna în frigider. Să-ți că revenim, că-i băiatul cu mâinile în frigider. Am vrut să-i pun branzică, dar se pare că nu mai avem. Mai am aici doar pui și manzu. Îi lăsăm așa să gustă, nu mai contează. Punem un lic, o lecuță de ulei de măsline. În vârf, stai mama. Așa. Și acum îl bag în scaun și vă arăt cum. Am vrut să-l fac să mă în scaun, a început să plângă. Încercăm altă variantă, încercăm varianta asta. De ce nu-i pun o bavecică, că-s toate ude și de asta prefer să-i pun o de asta. Așa, ia. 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 E bun? Happy! E bom, mami? Ia. Încet. Încet, mama, nu te grăbește. Ia. Ușor, mama, nu vomita. Stai că nu-i bă gura. Și se mă... Ia? El cască cu gura și nu... Doamne, am ajuns în alul ăsta să nu văd. Dai, mama, întoarce-te invers, că așa nu te văd. Uite așa. Ia. Bravo! Cum mi se deschide asta. Hai că mănâncă. Hai că mănâncă căcașele, mama. Ia. Ia. Nu mai. Am mâncat, gata. A fost bună? A fost bună?